Salutare lume! În acest videoclip am să încerc să repar acest difuzor. Este un difuzor de 8 inch, așa, este de la firma asta InPace. Se poate vedea că a fost lovit, are spărtura asta aici. Garnitura asta de cauciuc încă mai este bună, văd că nu este ruptă, nu este tăiată nimic, așa. Difuzorul este blocat, deci nu se mai mișcă deloc. Uitați cum arată magnetul, deci are foarte multă rugină, este un magnet mare. Aici se vede că o intra la bobină plasa asta de aici care se poate vedea. Așa, aici sunt bornele și terminalii. Așa, terminalii sunt lipiți pe spider. Așa arată magnetul din partea asta. Scrie că are 1000 de W, dar acum nu știu sigur dacă chiar are 1000 de W. Dimensiunea magnetului am să o compar cu acest hard disk. Este un hard disk de laptop. Așa. Uitați și înălțimea. Cam asta e. Asta este înălțimea totală a difuzorului. Așa. Acum am să măsor bobina, să văd dacă este întreruptă. Așa. Am să iau multimetrul ăsta. Am să setez multimetru pe impedanță și am să las setat așa. Acum am să pun tastele astea pe bornele de la difuzor. Deci o tastă vine la unul și o tastă la celălalt. E o leacă mai greu. Cam așa. Aici se poate vedea, deci îmi arată 3,5 ohmi. Așa. Asta înseamnă că bobina încă mai este bună, dar acum nu știu de ce s-a blocat bobina. Bănuiesc că o fi intrat ceva mizerii. Și poate de asta am să încerc să-l desfac. Acum nu știu sigur cum o să desfac, dar da, asta e. Prima dată am să încerc să scot sitile alea care sunt căzute înăuntru. Cam asta ar fi una. Asta e a doua. Altă sită nu mai văd pe aici. Acum am să încerc să-l forțez, am să-l trag în sus. Dar se pare că e foarte blocat. Până la urmă am deblocat difuzorul, dar nu l-am deblocat de tot, acum stă împins în față, deci am folosit spray din ăsta pentru deblocare. Așa am dat cu spray-ul ăla în interior și pe partea asta pe aici, acum se poate vedea și bobina. Bobina nu este arsă, deci nu este neagră și nu nimic, deci totul este în regulă cu bobina asta. Acum problema este că după ce l-am scos în sus, deci acum dacă îl trag în sus să mișc, dar dacă vreau să-l bag înapoi înăuntru, acum chiar că nu mai intră. Nu știu de ce nu mai intră acum înapoi, dar e posibil ca mizeria să fie rămasă înăuntru. Treaba e că trebuie să desfac difuzorul de aici din zona asta. Deci cam asta e chestia. Acum am să desfac difuzorul, deci după cum observ are garnitura asta. Garnitura asta nu este lipită, se scoate foarte ușor, ca să spun așa, și cam așa arată. Acum am să încerc să-l dezlipesc așa, am să-l împing de aici, din partea asta. După cum se vede, lipiciul cedează, deci cedează chiar foarte ușor. Dați, deja s-a dezlipit o parte. Acum cu o șurubelniță am să încerc să dezlipesc
toată garnitura asta. După părerea mea, eu cred că difuzorul ăsta a fost lipit cu silicon negru. Este un silicon anume pentru cauciuc și metal. Eu am să-l lipesc înapoi cu prelandez. Oricum și prelandezul este bun, ca să spun așa. Numai că la prelandez trebuie să îi dai cu feonul de aer cald când vrei să-l dezlipești, dar în cazul ăsta, după reparația asta, oricum nu o să mai fie nevoie de umblat. Uitați ce ușor să dezlipește. Deci acum au rămas în aer. Așa. Sper că se poate vedea. Cam așa arată. Până la urmă am desfăcut-o. Așa, am dezlipit și partea asta de spider, se poate vedea de ce a fost nevoie de aer cald. Am folosit o suflantă, ca să spun așa, am folosit suflanta asta cu reducția asta din cap de aici. Așa, deci am încălzit coșul ăsta, cum ar veni, l-am dus undeva pe la 100 de grade, ca să spun așa, deci numai așa s-a dezlipit, altfel nu aveam cum. Acum, după ce l-am dezlipit și am desfăcut șuruburile de la contacte, am să îl scot în afară. Oricum e posibil să mai țină aici pe acolo. Așa, deci o să trebuiască să bag o leacă ceva aici să-l trag în afară. Deci cam așa arată. Asta e bobina. Deci cam așa e construit. Are distanțierul ăsta de aici, este din carton. Așa, are bucata asta de plastic pe care este prinsă bobina. Cam așa arată. Bobina nu are nicio problemă din ceea ce văd. Nu are zgârieturi și chiar nimic. Cam așa se prezintă. Acum am observat aici la magnet că magnetul este puțin descentrat. Nu știu dacă se poate vedea aici. Partea asta de aici din mijloc, ca să spun așa, este o leacă mai în sus de partea asta la altă. Aici am mai observat o chestie, acum am văzut de ce s-a blocat bobina. În magnet există bucăți din plasă, ca spun așa, dar trebuie să folosesc o pensetă din aluminiu. Uitați aici ce firișor. Cam ăsta e firișorul. Deci eu, ca să centrez înapoi partea asta din centru, adică miezul ăsta, sunt nevoie să slăbesc toate șuruburile astea și să împing partea asta metalică din spate cu tot cu magnetul o leacă mai în jos. Aici se poate vedea că și la magnet distanța este mai mare decât în partea opusă. Deci aici este distanța mai mică. Așa, și aici este mai mare. Până la urmă am reușit să-l centrez înapoi cu ajutorul ciocanului de gumă. Deci am făcut în felul următor. Am bătut în miezul ăsta de magnet de aici și centrul magnetului și a venit înapoi pe poziție. Până la urmă asta a fost problema difuzorului. Puteam să nu-l mai desfac deloc. Dacă știam asta de la început, nu-l mai desfăceam. Dar asta e, oricum trebuie să verific șuruburile astea, să văd cam ce mai anume ține prins de acolo. Pentru că nu știu ce ține, dar am să desfac doar un singur șurub. Am desfăcut un șurub, a trebuit să încălzesc cu feonul de aer cald ca să-l pot scoate, așa, dar l-am scos degeaba. Dacă vedeți aici, gaura este infundată,
Deci șuruburile astea nu pătrund prin magnet să țină partea din spate, ci ține doar partea din față de aici, adică prima placă de fier. La faza asta o să trebuiască să centrez bine miezul ăsta și să caut un lipiș ceva și să lipesc magnetul ăsta pe partea asta de aici de sus. Trebuie lipit totul roat împrejur cu ceva cauciuc ca să nu se mai întâmple treaba asta, așa, și cam atât ar fi. După ce am să centrez magnetul, am să lipesc înapoi bobina asta cu o membrană cu tot. Eu acum observ că îs două spidere aici și nu numai unul singur. Așa, îs două spidere. Și cam asta e. Acum am centrat magnetul, am lipit plasele astea înapoi aici pe margine, am folosit prelandez. Așa, deci cu prelandezul am lipit și magnetul, se poate vedea deci și pe o parte și pe partea cealaltă. Așa, acum urmează să montez bobina și tot ansamblul ăsta înapoi aici în difuzor și am să lipesc tot cu prelandez. Am să folosesc și o pensulă. Așa, deci cam așa vine. Acum am terminat de asamblat difuzorul ăsta, deci se poate vedea că este asamblat complet, bine mai trebuie garnitura asta, dar de asta nu-i problemă. L-am lipit cu prelandez, deci totul este lipit cu prelandez și dacă îi dau cald, să spun așa, pot să-l dezlipesc înapoi. Așa, la fel și aici la spider. Așa, bornele le-am conectat înapoi, totul este în regulă, l-am conectat la stație și am să pun o melodie. Și cam ăsta a fost testul, ca să spun așa, difuzorul ăsta l-am cumpărat de la târgul de vechituri, am dat pe el 10 lei negociat, așa la început cerea 50 de lei, de-aia am zis să le iese la 10 că e blocat, că nu știu ce, până la urmă l-a lăsat. Acum văd că până la urmă am reușit să-l repar, nu mă așteptam să găsesc bobina funcțională, adică să nu fie ars. Acum, dacă credeți că o merita, puteți să lăsați un comentariu și dacă v-a plăcut acest tip de conținut, puteți să vă abonați la canal, eventual puteți să lăsați și o apreciere și cam atât și cu acest videoclip. Vă salut!